Ești în concediu și ți este teamă că e posibil să-ți ieși din formă, ba chiar să iei câteva kilograme în plus, iată 5 exerciții pe care le poți face oriunde te afli, deoarece ai nevoie doar de propriul corp. Începe cu o ușoară încălzire din shadow boxing și imaginează-ți că ai un sac de box în față pe care îl lovești pe expir. Continuă cu o serie de 10 repetări de genuflexiuni cu ridicări pe vârfuri. Continuă cu o serie de 10 repetări de abdomene din picioare. Ridici brațele sus și apoi ridici braț-picior opus. Faci 5 repetări pe o parte și 5 pe cealaltă. Și continuă cu o serie de exerciții pentru musculatura stabilizatoare a umerilor și fă cerculețe spre față. Faci 5 cerculețe spre față, 5 cerculețe spre spate și apoi sus, jos, 10 repetări. Dacă vrei să afli mai multe tipuri de exerciții pe care le poți face indiferent unde te afli, dă-mi un follow și scrie-mi un mesaj privat, iar eu îți voi răspunde în cel mai scurt timp posibil.